Salutare fraților și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. A venit momentul să mă despart de Huawei MateBook 14 și să vă arăt Huawei MateBook X. În această cutiuță destul de grea ar putea fi device-ul, laptopul, ultrabook-ul care cel puțin în perspectiva mea sau cel puțin din punctul meu de vedere ar putea să facă posesorii de MacBook super geloși. Hai să vă arăt de ce și bineînțeles mai departe ne vedem în secțiunea de comentarii unde puteți să vă dați cu părerea dacă este sau nu adevărat. Dar până atunci hai să vedem ce ascunde această cutie în interiorul ei și de ce m-am entuziasmat atât de mult de prima oară când am pus lăbuțele pe acest Huawei MateBook X. Și da, știu, m-am jucat cu Pro-ul acum ceva vreme, însă modelul acesta pare mai rafinat. Pare că cineva chiar și-a dat interesul în dezvoltarea și cercetarea și eu știu, cineva care a făcut laptopuri, cu siguranță a făcut și laptopul acesta, pentru că este... N-am cuvinte. Hai să vedem. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Hai să vorbim prima oară despre materialele de construcție. Evident avem metal, mai bine spus aluminiu sau aliaj de aluminiu, că nu putem să punem doar aluminiu într-un laptop sau într-o carcasă. Cântărește undeva în jur de 1 kg și are o grosime de 13,6 mm. Stai, ce? E la fel de gros ca un caiet dictando. Înainte de a vorbi despre laptop, hai să ne uităm rapid de tot în interiorul cutiei, unde avem câteva accesorii. Unul dintre ele este încărcătorul de 65 de W, este similar cu cel de la MateBook 14, iar aici avem câteva cărticele, un dongle sau un dock sau un adaptor sau cum vreți voi să-i spuneți și un cablu Type-C la Type-C. Bun, am să le las deoparte, hai să vă arăt și încărcătorul, în cazul în care sunteți curioși. Arată exact ca cel de la MateBook 14, este foarte solid, foarte portabil, foarte compact și îmi place foarte mult. Aș vrea ca toate laptopurile să aibă astfel de încărcătoare. Dar ce îmi place mie foarte mult este că Huawei au fost niște băieți destul de drăguți și au inclus în pachet o drăcovenie de asta. O conectezi pe USB-C și ai așa HDMI, VGA, încă un USB Type-C și o mufă USB tip A pentru conectarea diverselor accesorii, cum ar fi mouse, un hub USB în care poți să mai conectezi alte dispozitive și așa mai departe. Dar mi se pare drăguț, hai să spunem așa, mi se pare drăguț că este inclus în pachet și că nu trebuie să stau, să alerg, să văd cum o să-mi conectez eu toate perifericele mele în ideea în care laptopul are doar două porturi Type-C. Unul în stânga și unul în dreapta. Acum că am vorbit despre accesorii, hai să vorbim despre laptop în sine. Este thin and light, cum le place unora să spună, este ultra portabil, cântărește undeva la 1 kg și este aproximativ la fel de subțire ca și un caiet dictando, și anume 13,6 mm grosime. Mi se pare stupid, mi se pare aberant și da, știu că există modele și mai subțiri și așa mai departe, însă venind din partea lui Huawei, mă bucură să văd un astfel de design, mai ales în zona aceasta de laptopuri, mai precis ultrabook-uri. Inițial, eu am zis, bă, uite ce fragil e, uite cât de subțire e, și am pus mâna pe el, i-am simțit greutatea și din curiozitate l-am flexat un pic și mi-am dat seama că nu am flex, este destul de bine echilibrat în ceea ce privește greutatea lui, în ideea în care nu-ți dă senzația aceea de produs ieftin sau de produs care este făcut subțire doar ca să pară subțire sau ca să fure ochiul. În orice caz, este un laptop foarte bine construit, foarte subțire și foarte portabil și cumva asta m-a surprins la prima vedere. Și da, clapa se ridică cu o singură mână, iar pe partea cealaltă, când vrei să o închizi, nu se trântește, ci pur și simplu se închide ușor. Uite ce ușor se închide.
Poftim, nu s-a trântit, nu a trebuit să-l bruschezi, nu trebuie să faci absolut nimic, ceea ce îmi place foarte mult și sunt câteva elemente, eu știu, care adaugă valoare, dar nu adaugă valoare fizică, nu adaugă valoare pe care o poți cuantifica, ci mai degrabă adaugă la sentimentul acela pe care îl ai când îl folosești. Îți dă sentimentul de calitate, îți dă sentimentul de device unde s-a investit timp și așa mai departe. Nu spun că MateBook 14 nu este un laptop calitativ, dar uite, vreau să-l închid. Ai văzut cum a făcut? Pac! Nu că ar fi o problemă, pentru că toate laptopurile, laptopul meu, laptopul tău și probabil majoritatea se trântesc. Dar balama cu soft close? Nu cred că există așa ceva, nu cred că există termenul ăsta, dar am putea să-i spunem că are soft close, ceea ce mi se pare destul de interesant. Până acum 10 din 10 în ceea ce înseamnă construcția, în ceea ce înseamnă sentimentul pe care îl ai când îl folosești, feeling-ul și, bineînțeles, senzația tactilă. Acesta vine în două finisaje, cel perlat de aici din fața voastră și forest green, dacă nu mă înșel. La atingere se simte un pic satinat, un pic mat și în funcție de cum bate lumina în el, cumva strălucește diferit, exact ca o perlă. Mai departe, hai să vorbim despre ecranul acestui laptop, unde am avut o surpriză foarte, foarte plăcută. În primul și în primul rând, avem o rezoluție 3K, mai precis 3000 pe 2000, un panou IPS 100% sRGB și un aspect de 3 pe 2. Ce îmi place foarte, foarte mult, am o poză, este full screen, iar bezelul în stânga, sus și în dreapta are aceeași dimensiune. Este un bezel foarte, foarte îngust și îți dă experiența aia foarte, foarte imersivă atunci când consumi multimedia. Ecranul, având o acuratețe foarte bună de reproducere a culorii, este perfect pentru editarea light de poze, de videouri, dar și consumul de multimedia, cum ar fi videoclipuri pe YouTube și așa mai departe. Per total, mă declar mai mult decât mulțumit cu acest ecran și această configurație este destul de greu de întâlnit, cel puțin în segmentul acesta de preț, undeva în jurul sumei de 7000 de lei. Mai departe, hai să vorbim despre baza laptopului, unde în partea din dreapta avem un buton on-off ce încorporează senzorul de amprentă. Mai jos avem tastatura de tip chiclet, nu avem acele numerice din partea dreaptă. Este o tastatură cu layout standard și o tastatură ce folosește niște mecanisme stil foarfecă. Travel-ul este de 1,3 mm, așadar nu este nici foarte lung, nici foarte scurt. Îți ia ceva timp să te obișnuiești, cel puțin din perspectiva mea, unde folosesc foarte, foarte des un laptop de gaming, iar acele taste au travel-ul puțin mai mare și se simt cumva mai spongioase decât tastatura aceasta. 3 ore de butonat acest laptop și te vei obișnui fără absolut nicio problemă. Îmi place faptul că este retroiluminată în 2 pași și poți să scrii bine mersi pe întuneric. Ce nu-mi place în schimb este că între tasta F6 și F7 este ascunsă camera. Evident, acest lucru este întâlnit foarte des la laptopurile ce au acest bezel foarte, foarte îngust, pentru că fizic nu există loc să pui toată camera undeva pe marginea laptopului. Mai departe, hai să vorbim despre touchpad, iar aici am avut o surpriză din nou foarte plăcută. Pe lângă faptul că este un touchpad de dimensiuni medii, este finisat cumva mat satinat. Are o granulație foarte, foarte fină, iar degetul alunecă fără absolut nicio problemă, indiferent de uleiurile naturale sau, mă rog, grăsimea de pe deget și așa mai departe. Ce mi-a plăcut în mod particular este că pot să dau click absolut oriunde pe touchpad, iar în zona aceasta, evident, voi avea click dreapta. Dar ce îmi place este că pot să duc săgețica peste un fișier, am dat click și o trag în altă parte, putând să mut sau să copiez diverse fișiere. Touchpad-ul îmi place foarte mult și, bineînțeles, avem și suport pentru Windows Precision Drivers. Asta înseamnă că pot folosi 4 degete, 2 sau 3 pentru diverse funcții pe care le putem personaliza în setările Windows-ului. Un alt aspect pe care l-am întâlnit foarte, foarte rar, mai spre deloc dacă nu mă înșel, este această margine. După cum puteți observa, touchpad-ul vine direct până în buza laptopului și dacă îl închid, uite,
poți să vezi că aici este touchpad-ul. Foarte interesant designul și m-am acomodat destul de repede. Îmi place că este silențios în momentul în care îl apeși și nu face un click să audă toată lumea. Efectiv, nu am ce să spun mai mult de atât, decât că este un touchpad foarte bun și foarte calitativ. Mai departe, hai să vorbim despre hardware și performanțe. La baza laptopului avem un chipset Intel i5 10210U. Modelul meu are 16 GB RAM și 256 de GB spațiu de stocare intern. Nu avem placă video dedicată sau chipset video dedicat. În Cinebench am scos 2793 pe multi și 662 de puncte în single core. Atenție, acesta este Cinebench R23. Mai departe mergem către Passmark, unde am scos un scor general de 2406,3 puncte. Ok, ce nu-mi place la acest laptop, dar este evident normal având în vedere construcția acestuia, sunt temperaturile. A atins niște temperaturi destul de mari, apropiate de 97 de grade în timpul testelor sintetice, dar în schimb stă undeva la 39-40 de grade în idle, 43-45 de grade în momentul în care am mai multe taburi deschise, am muzică în fundal și așa mai departe. Apreciez foarte mult că laptopul stă destul de rece atunci când îl utilizezi și nu se turează, este destul de silențios, nu te arde în brațe în momentul în care îl ții pe picioare. Nu am ce să comentez și este normal că atunci când îi dau sarcini foarte mari, acesta să se încingă. În cazul în care vreți să vă jucați pe acest laptop, ei bine, este un nu. De ce? Pentru că, evident, nu are placă grafică dedicată. Bineînțeles, poți rula pe el jocuri mai vechi, jocuri care nu sunt atât de intensive sau jocuri care nu au neapărat nevoie de o placă video sau un chipset video dedicat. În orice caz, am rulat Fortnite și media a fost undeva între 22 și 28 de cadre pe secundă. Pentru mine nu este jucabil deloc și laptopul se încinge foarte mult, îl supra-soliciți și bineînțeles îl vei folosi pentru ceva ce el nu este conceput. Și pentru că tot am ajuns la acest subiect multimedia, ei bine, laptopul se descurcă foarte bine. Avem 4 difuzoare care sunt zgomotoase, sunt foarte puternice, avem și bas, avem și înalte și cumva calitatea audio este acolo sus. Te poți bucura de efecte sonore, te poți bucura de muzică. Bineînțeles, nu se compară cu un sistem audio dedicat, dar este mai mult decât suficient pentru a te bucura de conținut multimedia. Însă aici am o mică problemă cu acest laptop. Bine, nu problemă, ceva nu mi-a convenit și anume calitatea audio pe jack. Cumva, placa audio este de la Realtek. Este o placă pe care o întâlnim la majoritatea producătorilor de laptopuri. Însă, probabil este o problemă cu acest model sau este o problemă de drivere. În momentul în care conectezi o pereche de căști pe cablu, calitatea este cumva mai slabă decât media de laptopuri pe care eu am testat-o de-a lungul timpului. Basul cu mediile sunt foarte întrepătrunse, nu se disting foarte bine sunetele, iar basul în sine tinde să fie super puternic. Plus că în Realtek Audio Manager nu am opțiunea să modific eu equalizerul. Mai departe, hai să vorbim despre autonomia acestui laptop, care din nou m-a surprins. Deși avem o baterie relativ mică, 42 de Wh, acest laptop a reușit să stea în picioare, să stea pe poziție timp de 5-6 ore lejer. Am stat o oră și ceva pe YouTube, încă vreo 2 ore de browsing, cât am mai instalat programe, cât l-am mai lăsat pe sleep, cât l-am mai luat după mine și așa mai departe. S-au adunat 5-6 ore de utilizare și atunci mi-a plăcut foarte mult. Cu toate acestea, încărcătorul de 65 de W ți-l va încărca foarte repede pentru un laptop, atenție. Am o singură nemulțumire majoră legată de acest laptop și anume, am doar 2 porturi USB tip C. Huawei au fost niște băieți de treabă și au inclus în pachet acest adaptor unde am un USB tip A, un USB tip C, VGA și HDMI. Însă nemulțumirea mea majoră este că nu au inclus în acest adaptor și o mufă RJ45. Și chiar dacă laptopul are Wi-Fi 6,
Nu toate routerele au această tehnologie și viteza de descărcare este destul de mică. Va trebui să cari după tine încă un adaptor și să-l conectezi aici. Am conectat adaptorul, pe ăsta îl conectez aici în stânga sau în dreapta laptopului, bag cablu aici și mai departe m-am descurcat. În ideea în care ai nevoie de un mouse sau alte periferice conectate la acest laptop, va trebui să mai cari după tine încă un produs și anume un hub USB pe care ai de ales. Ori îl conectezi pe USB-C aici sau aici, ori îți iei un adaptor. Iar acum, spre finalul videoclipului, aș vrea să vorbesc cu voi despre un aspect pe care îl întâlnesc destul de des, sau cel puțin mă aflu foarte des într-o astfel de conversație în care cineva spune că laptopurile astea sunt foarte scumpe și nu fac nimic și că mai bine ți iei un laptop atât de gros care îți cocoșează spatele, că la ăla te ține și bateria, că la ăla are și porturi, că ăla face și drege și uite așa mai departe. Iar acum discuția aș pune-o altfel, în ideea în care eu personal mi-aș cumpăra un astfel de laptop ca laptop secundar. Ok? Pentru că eu mă mai joc, eu am alte sarcini de dus la capăt pe un laptop. La spectrul celălalt, dacă mă mișc toată ziua, evident nu o să-mi iau un laptop de gaming ca să-mi rup spatele în două. Îmi iau un laptop din acesta, l-am pus frumos în ghiozdanel și cu asta basta. Toată lumea spune că nu se poate juca pe ultrabookuri. Normal că nu te poți juca pe ultrabookuri. Aceste laptopuri au altă destinație. Degeaba rulezi 15.000 de teste sintetice și degeaba spun eu că face throttle și degeaba spun eu că se încinge și așa mai departe, când el nu este făcut pentru astfel de sarcini. Cam asta ar fi pentru ziua de azi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și așa mai departe. Și bineînțeles dați-vă cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos și nu uitați că există și MateBook 14. Sunt două ultrabookuri de care eu sunt foarte mulțumit și le recomand majoritatea oamenilor care au nevoie de un astfel de device pentru că satisface mai mult decât m-aș fi așteptat. Atât 14-le cât și X-ul. Salut!